joi, este ora 7:20. Eu am fost și am făcut un duș. Părul era deja spălat acum o zi, așa că n-a fost nevoie să-l mai spăl. Am făcut așa un duș, apoi mi-am aplicat acea cremă faină pe care v-am arătat-o eu cu afine și cu piersică, dacă nu mă înșel. Mi-am făcut puțin pedicura, iar acum am venit în bucătărie. Și vreau să mă pregătesc să fac așa o porție, de fapt două porții, pentru mine și pentru soțul meu. Vreau să fac niște paste, să mâncăm. Astăzi fac pauză de la ciorbiță, am mâncat aseară ciorbiță și nu mai simt nevoia. Și vreau să fac niște paste, iar mai apoi merg să mă bag în pat, că la 8:30 începe Insula Iubirii. Nu știu dacă vă uitați, dacă vă uitați să mă lăsați mie jos în bara de comentarii. Sunt curioasă dacă mai place cuiva această emisiune. Așa că am zis că dacă tot am făcut acel clip pe care l-am și postat, să dau drumul la altul, să încep un nou clipuleț. Poate de data asta o să fie un pic mai productiv, poate mai fac și eu ceva extra, nu știu, vedem. Intenționez să plec în weekend, duminică undeva, dacă e ceva vă iau și vouă niște cadre, vă iau cu mine. Acum v-am zis, am venit în bucătărie, vreau să pregătesc niște paste, o să le fac la fel cu ton, mie îmi plac foarte mult pastele cu ton, cu un pic de sos. Știu să vină soțul de la muncă, i-am zis să-mi aducă și o brânzică dintre aceea specială de paste și cam atât. O să vă iau așa și vouă un cadru și cel mai probabil o să ne revedem după mâine, să vedem ce mai fac și mâine. Mâine este vineri, cel mai probabil trebuie să ajung la gară să o iau pe mama, ajunge și mama acasă pentru câteva zile, așa că zilele astea o să fie așa mai frumoase, mai emoționale, pentru că o să stau și cu mama, pentru că stă vreo 4 zile în Piatra și apoi pleacă din nou, așa că cel mai probabil o să merg și pe la ea, o să vă iau un cadru și de acolo de la ea, cu cățelul, cu... Vedem ce este de făcut, așa că vă iau și vouă cu siguranță niște cadre, poate o să fie un weekend mai productiv, poate plecăm pe undeva. Weekendul acesta nu am ieșit decât acolo la noi, la mașinuțe, în parc. Au fost acele raliuri, expoziție de mașini, așa că am zis să nu mai plecăm. Am stat și noi și ne-am dus toate 3 zilele de weekend în parc. Am mai stat acolo la o terasă, la o cafea, un cocktail de fapt, că am băut un cocktail. Bun, și cam asta a fost. Dar poate weekendul ăsta este mai productiv, având în vedere că, v-am zis, vine și mama. Poate plecăm pe undeva, vedem, nu știu, oricum, v-am zis, vă iau și vouă cadre. Sper să am ce să vă arăt, să fie niște clipuri așa un pic mai cu ceva, să fie ceva, să vă arăt. Bun, noi ne revedem mai târziu cu cadrul cu pastele și apoi vă mai iau eu cadre de mâine. Eu mi-am pus aici pe foc și apa pentru paste, am pus și sosul, dar vă arăt și vouă imediat, stați așa să întorc. Am pus apa să fiarbă pentru paste, aici am sosul, am pus foaie de dafin, puțin piper, pentru că mai gust și eu, sare, ulei, un pic de usturoi granulat și lăs așa la foc. Aici am apa pentru paste, o lăs și pe ea să fiarbă, iar apoi vin cu pasele și le las în jur de 12-13 minute. Nu știu exact pe care să le pun, cele cu gluten, cele fără. Mă hotărăsc eu pe care simt nevoia să mănânc. Am mai mâncat gluten zilele astea pentru că mi-a mai dat voie și medicul mi-a dat acordul. Și cam asta deocamdată. Aștept să mi se facă acolo. Ceasul este 8:20, deci la perfecție termin. Și mergem la Insula Iubirii. Cam asta deocamdată. Iar mâine, v-am zis, ar putea să trebuiască să merg după mama. Cel mai probabil să o iau. Până vine ea, până ajunge, o să stau și o să citesc, pentru că astăzi să știți că am făcut toată casa. Deci am făcut curățenie lună, ar mai fi baia, care baia încă nu era, chiar nu necesita chiar astăzi. Deci astăzi cam asta fac. Este seară, v-am zis, mi-am făcut puțin unghiile, pedicura, nu mai fac nimic. O să vă arăt așa și vouă rezultatul final, deși ați mai văzut la mine pastele, sunt pastele mele clasice, dar revin. Am aici niște pepene galben și ne uităm la Insula Iubirii. Am mâncat și niște chipsuri, dar mai fac și eu câte o aroganță. Am aici, după cum vă ziceam, niște pepene galben, foarte gustos și ne bucurăm în continuare de emisiune. Me build up my feelings, you shatter them quickly, I let you. It's easier the fighting, but I know
Am scos aici flipii, ouă, cașcaval. Este și ceva șuncă, însă eu nu o să-mi pun șuncă, vreau să fac o omletă dintre aceea bună în lipie. Și o să-mi pun doar ouă, cașcaval și cam atât. Și o să fac un pic mai simplă. Dar o să vă arăt și vouă rezultatul. Știu că v-am mai arătat eu odată aici la mine pe canal. Dar poate cineva nu a văzut clipul, am văzut că mai am persoane noi, așa că o să vă arăt așa și vouă cam cum o fac. O să aici și omleta. O să las puțin cât să se facă așa, să se închege. Iar apoi vin cu lipia peste. Struggling to see what I'm doing. Did I take a bullet for you? It's easy to let go, but I won't. I need you here, need you right now. You throw it away like it's nothing. It's easy to let go, but I won't. You're so inside the agony. Stop for a second, breathe. Lipia mea este aproape gata, am întors-o și pe partea asta la altă ca să mă rumenesc puțin și cam atât. Nu durează foarte, foarte mult. Și este un mic dejun sățios, vă ține câteva ore bune, adică nu o să vreți să mâncați imediat la amiază. Deci este perfect, este ora 10:40 în cazul care cam așa mi-am luat timpul dejun în această dimineață, în jurul 11, pentru că a fost așa mai greu, până m-am trezit, până am venit în bucătărie și am pregătit, până mi-am luat pastila, am de așteptat jumătate de oră între mese și cam așa arată lipia mea. Chiar vă îndemn să încercați, este super, super gustoasă. Am zis să mă așez așa un pic să vorbesc și cu voi, să știți că am terminat de făcut acel mic dejun, omleta aceea în lipie, am mâncat, apoi să știți că mi-am luat și mi-am făcut curat în balcon. Am scos tot din balcon și am făcut și acolo puțină ordine, pentru că cum mai stau geamurile deschise așa mari în balcon, să știți că intră praf și nu-mi place cum arată. Mi-am șters măsuță, mi-am pregătit acolo frumos colțișorul meu cu scăunele și cam asta este. Mi-am spălat și geamurile la balcon, deci a fost așa o curățenie generală. Am profitat că nu am haine, că le-am strâns și trebuie să mă duc acum să le împăturesc. Am lenjeria de pat și am făcut așa puțin în bucătărie. S-au strâns câteva vase pe care le-am folosit când am pregătit să mâncăm pentru micul dejun. Am dat puțin cu aspiratorul în hol, în balcon și au mai trecut așa, este 1 ceasul. Iar acum o să stau puțin și să mă odihnesc, să-mi trag sufletul, pentru că făcând treabă să știți că mă încălzire destul de tare. Așa că o să stau pur și simplu. Și cel mai probabil o să merg să citesc. Vreau să-mi termin cartea pe care o am început acum. Și asta intenționez să fac, să merg să citesc. Alt plan nu mai am. De gătit, nu știu, mai am puțină ciorbă de pui și sincer aș mai mânca așa un castronele ciorbă de pui. O să mai văd mâine, sâmbătă, ce aș putea să mai gătesc dimineața ceva ca să fie pe weekend, pentru că în weekend, v-am zis eu, duminică vrem să plecăm undeva, să sărbătorim în avans ziua mea, pentru că apoi mama o să plece înapoi și aș vrea așa să ieșim undeva, să ne bucurăm, să mâncăm ceva bun, să ne bucurăm de prezența unul altuia și cam asta. Așa că cel mai probabil ar trebui să fac ceva mâine să fie gătit. Nu știu sigur ce, credeți-mă că nu mai am idei, mai ales că eu abia acum reîncep să introduc anumite alimente, pentru că eu până acum cu problema mea de sănătate nu am avut voie să mănânc așa. Iar acum mă gândesc ce aș putea să fac. Ciorbițe am avut, mazăre am avut, chiar nu știu ce să fac. E greu cu gătitul. Voi ce mai gătiți, ce mai faceți, mai ales vara pe căldurile astea? Cum sunteți cu petrecutul timpului în fața aragazului pe căldurile astea? Pentru că și afară este cald, mai dai mă și la aragaz, ajungi ou fiert. Sincer,
Mă bucur că astăzi este 1 august pentru că încet, așa, poate intrăm și noi în toamnă, că știu că de la jumătatea spre sfârșitul lui august, de când este acea sărbătoare, nu știu dacă zic bine, schimbarea la față, corectați-mă dacă greșesc, nu știu sigur, știu că atunci se mai recorește, se zice că intrăm calendaristic în toamnă, sper din tot sufletul să vină odată toamna, credeți-mă, nu mai suport vara și acum văd că este destul de răcoare, cât de cât, acum la mine, spre exemplu în cameră, că afară nu vreau să știu cum este, pentru că încă nu bate soarele în geam. Dar când începe să bată soarele în geam, până seara, când apune, să știți că este teroare în camere, deci nu se poate sta. Na. Cam atât, am zis să mai intru așa să vorbesc cu voi, să vă mai spun ce am mai făcut, doar că nu v-am mai filmat și vouă. Na, noi o să ne revedem noi puțin mai târziu, vă mai arăt așa dacă fac ceva, dacă mă pun să citesc, ne revedem mâine. După cum ați văzut, eu am mâncat, am făcut așa o salată mai ușor pentru seara asta, am aici o înghețată, iar apoi mă îmbrac și merg după mama în gară, mai are vreo oră și ajunge. Așa că cel mai probabil asta o să fac. Îmi termin înghețata, merg după mama, la noi este super cald, însă în casă a fost un pic mai răcoare parcă astăzi. Dar am stat și am citit. Am citit din cartea mea, care tot mă chinui să o termin, Birthday Girl. Vreau să o termin ca să pot să-mi încep seria aia aceea, Fantasma și apoi Enchantra. Și cam despre asta a fost ziua de astăzi. Și am făcut puțină ordine, cred că v-am mai rezist eu că am făcut puțină ordine în balcon. Și cam atât. Bun, noi ne revedem puțin mai târziu sau cel mai târziu, probabil mâine. O să termin înghețata și plec de acasă. Eu am coborât, merg spre gară, iar aici am niște pliculețe să duc și cățelului mamei. Poate o să vă iau așa un cadru și cu el când ajung la mama. You let me build up my feelings. You shatter them quickly, I let you. It's easier than fighting, but I know I give you everything I am. You throw it away like it's nothing. It's easier than fighting, but I know you're so inside the agony. Stop for a second, breathe. I turn it all around if I could, but I know it's not enough. I've been trying to reach you, baby. I lose my mind. You've been kinda see-through lately, but you're good for me. 'Cause every time you hurt me, I go na-na, oh na-na. Tell me to leave you, I say na-na, no not now. I've been trying to reach you, baby, to understand you better, baby, tonight. You're struggling to see what I'm doing. Did I take a bullet for you? It's easier to let go, but I won't. I need you here, need you right now. You throw it away like it's nothing. It's easier to let go, but I won't. You're so inside the agony. Stop for a second, breathe. I turn it all around if I could, but I know it's not enough. I've been trying to reach you, baby. I lose my mind. You've been kinda see-through lately, but you're good for me. 'Cause every time you hurt me, I go na-na, oh na-na. Tell me to leave you, I say na-na, no not now. Eu am ajuns acasă, este ceasul 10 și 4 minute, am fost la gară, am luat-o pe mama, după cum vedeți mi-a așa și un corn în frunte, mă prezint în fața voastră așa, zic, dacă ieșea mai aici era un unicorn, bun. Am dus pe mama acasă,
intrat și la Lidl, pentru că vrea mama să ia ceva de acolo de la Lidl. La gară noi avem și un Lidl, un pic mai încoace de gară, așa că am intrat și am luat și eu câte ceva. Și o să vă arăt și eu, n-am luat cine știe ce, o sacoșică și o să vă arăt și voi ce am luat. Am găsit această înghețată donut, așa arată. Sunt niște gogoșele, am desfăcut și am lăsat și mame și surorii mele una. Ele vin așa, în formă de gogoșele, sunt super, super mici. Și am zis să iau și eu așa o cutiuță. Am luat așa un pachetel dintre acesta de Alesto. Sunt niște snack-uri fără zahăr, din fructe, cu fibre. Și am mai avut într-un timp pe cele cu afi de parc. Acum le-am luat pe astea cu căpșuni. Am luat așa o roșie mare de grădină, am găsit în Lidl, nu prea mai erau, fiind seară și am luat doar una să am pe dimineață pentru micul dejun. Ok, ca să vedem ce mai am aici. Mai am așa banane, așa să fie. Și mi-am luat eu, așa, cred că am aici, am 3 piersici, la fel, nu prea am avut ce să aleg seara din Lidl. Și cam astea, am luat 4 lucrușoare așa, dacă tot am intrat în Lidl. Și cam atât, o să merg și eu să fac un duș, să mă schimb și mă bag și eu în pat. Pe Netflix mai stau, mă mai uit la un film, că mi-am pus niște filme în listă, doar că n-am apucat să le mai urmăresc. Azi am stat și am citit și acum de seara am zis să mă uit pe Netflix. Dar nu întâi de toate vreau să merg să fac un duș. Mâncare am mâncat, ați văzut că am făcut o salată înainte să plec după mama să o iau de la gară. Și cam atât deocamdată. Cel mai probabil ne vedem mâine de acum, că nu mai am zis ce fac. Cam atât. Ne revedem mâine. Văd eu ce mai fac și vă mai iau și vă așa câte un cadru. Bună tuturor! Ce faceți? Sper că sunteți cu toții bine. La mine este 12 și 10. V-am arătat așa un cadru cu cafeluța. L-am luat acum ceva timp când m-am trezit. Am venit în bucătărie. Am băut cafeluța, am mâncat, mi-am luat pastilele. Iar acum vreau să merg să citesc, dar am zis să intru așa să vorbesc și cu voi 2-3 minute. Mi-am scos aici înghețata aia de ieri care am cumpărat. Uitați și voi ce mică este. Cum sper că este și gustoasă, nu știu, pentru că nu le-am mai luat. Ieri le-am văzut întâmplător acolo în Lidl. Dar am zis să vorbesc așa puțin cu voi, pentru că aseară ați văzut, v-am arătat așa 2-3 cadre cu cumpărăturile. M-am pus în pat, dar credeți-mă că m-am uitat doar așa puțin pe internet. Nu m-am mai uitat la niciun film, pentru că nu mă trău destul de tare ochii. Iar acum am zis să intru să vorbesc puțin cu voi, să vă mai zic un alta, pentru că apoi merg să citesc. Vreau să mă duc să mai citesc din cartea aia, că tot am amânat, tot am tras, și n-am mai apucat să fac, să citesc. Și apoi, când vine soțul de la muncă, vreau să merg până în Carrefour. Am de cumpărat ceva, vreau să fac niște pește la amiază și vreau să mai iau niște carne, ceva. Intenționez să fac luni o ciorbiță, ceva la grec și am nevoie de piept de pui cu os și câteva ingrediente și cam atât. Oricum, o să vă arăt și vouă ce cumpăr, o să vă iau și eu așa câte un cadru și vă arăt așa și peștele, cum l-am făcut, ce am gătit și cam asta e. Deocamdată merg, citesc, vreo câteva ore, că am timp, vreo 3 ore, 3 ore jumătate până vine soțul. Și cam asta fac, pentru că curat este în casă, nu am nimic de făcut. Totul este la locul lui, că am făcut zilele trecute curățenie. Bun, noi ne revedem puțin mai târziu. You let me build up my feelings. You shatter them quickly, I let you. It's easier the fight. M-am întors de la cumpărături, a fost puțin ieșită, așa că o să vă arăt și voi, o să întorc camera și o să vă arăt și voi ce am cumpărat. Să încep așa de aici. În primul rând am niște cașcaval Cuda, am aici 2 roșii mici, niște tortiți, aici am luat soțul un snacks, mai gust și eu din când în când, mai mănânc și eu. Am luat niște somon, aici am luat piept de pui, vreau să fac luni o ciorbiță a la grec. Biscuiți soțului preferați. Aici, de când caut, în sfârșit am găsit și eu acest Jacobs Dubai. Chiar sunt curioasă că îl caut de ceva timp și nu era doar găseam raftul gol. Așa că am zis să-l iau. Peștele intenționez să-l fac în această seară la cuptor cu ceva legume. Aici am luat o
pachet de zahăr, mai pun când și eu un cafea, mai pune soțul, bun. Mi-am luat niște jeliuri că mi-era foarte, foarte poftă. Aici am pătrunjel pentru ciorbă, niște usturoi să fac în seara asta mușdei pentru pește, ceapă verde, tavă de legume pe care o să le folosesc la ciorbiță, un snacks pentru soțul meu, un Crax, un lapte, brânza mea pufoasă fără lactoză, smântână pentru ciorbița mea la grec, 4 sticluțe de chefir fără lactoză, 10 ouă, să mai fie pe dimineață, să fie și pentru ciorbă. Și am luat așa o cutiuță de zmeură, vreau să mănânc cu ceva cu iaurt, de obicei așa le mănânc. Și cam astea sunt cumpărăturile și am acolo pe scaun o sacoșă din Pepco cu 2 lucruri. O să-mi pun cumpărăturile la loc și vă arăt și vouă ce am cumpărat. Și cam asta e. V-am zis, pun astea la loc, vă arăt ce am cumpărat și din Pepco și mă pregătesc să fac peștele. Afară este super, super cald. Nu îmi place deloc vara. M-am mai obișnuit eu pe voi, tot v-am zis. Bun, cam atât. Ne revedem mai târziu și cu cele 2 lucrușoare din Pepco. Și cam atât. Iar aici mai am un pepene pe care am uitat să vi-l arăt. L-am lăsat jos, nu l-am mai urcat pe masă. Și am zis să vi-l arăt așa, un pepenel, sper să fie bun. Că nu prea am nimerit pepene anul ăsta. Ce-i drept, asta este cam a 3-a oară când cumpăr pepeni. Ăsta l-am luat. Așa. Aici am și lucrușoarele din Pepco. V-am zis că am 2 lucrușoare. Am acest fund de bucătărie, eu le schimb, mă rog, blad de bucătărie, ca să zic așa. Acest blad de bucătărie eu le schimb mai des. A fost 3 lei și această superbitate de cănițe v-am obișnuit la mine pe canal cu cănițe și cu cărți. Deci la mine e ceva obișnuit. Asta este așa un ursuleț, la fel zice hand painted și este adorabil după cum vedeți. Superb! Îmi place foarte, foarte mult și nu am putut să las acolo în magazin când l-am văzut. Așa. Și acesta a fost 13 lei. Dar este adorabil, vedeți și voi cât este de frumos el. Am condimentat peștele, l-am pus în tavă. Pe al soțului am pus condimente de pește. Eu mi-am pus doar cimbru și sare. Nu pun foarte, foarte multe condimente de fel. Și cam așa este. Aștept să se preîncălzească cuptorul. Îl dau frumos la cuptor. Iar apoi, între timp, o să pregătesc și niște legume așa, trase în tigaie. Eu am pregătit aici și niște mușdei. Am pus usturoi, sare, ulei de măsline și am pus așa roșii, dar vi-l arăt imediat. Acum o să pun puțină apă, pentru că mie îmi place mușdeiul cu roșii și mai mănânc și eu. Am și eu acordul medicului să mai ciugulesc așa și eu puțin usturoi, nu foarte mult, dar în limita bunului simț. Pentru că nu mi-ar face foarte bine iuțeala, picanțiala. Bun, o să amestec frumos aici. Peștele e pregătit, așteptăm cuptorul să se preîncălzească. O să merg imediat să scot și legumele de la congelator, dar o să iau așa și o să vă arăt și vouă. Uitați, așa arată și mușdeiul meu. Este mușdei cu roșii. Mie îmi place să pun și roșii, mai ales când mănânc cu pește. Și am făcut și mușdeiul. Un pic mai durează să se precălzească foarte, foarte bine cuptorul și cam atât. Aici am pus și legumele. Am avut o cutiuță de legume dintre acelea din Lidl cu unt. O să le las și pe ele. Am băgat și peștele meu la cuptor și aștept să se facă. Și am aici și legumele, usturoiul, mă rog, mușdeiul de usturoi este gata. Cam în 20 de minute ar trebui să fie și masa gata. Gata și mâncarea. Aici avem peștele, legume, o mămăliguță aburindă, după cum vedeți, este acum proaspătă, mușdeiul, cealaltă porție, așa că noi ne punem la masă, dar am să vă iau așa și să vă arăt și vouă cum a arătat, cum a ieșit mâncarea.